dacă citești cum îl descrie Mihnic în eseul despre care am vorbit în 1979 la prima lor întâlnire, îl recunoști și în 2000, și după aceea, și în 2003 și în 2010. Da. Adică un tip care este fundamental un timid, dar în același timp plin de imaginație și de determinare, un tip care are mereu ceva nobil și elegant în el, cu un simț al umorului colosal și care în fața oricărei chestii pe care îl întrebi e gata să-ți răspundă cu un citat din Patočka sau din Heidegger. Asta îi nebunise pe ăștia din comitetul polonez cu care se întâlniseră ei, că s-au întâlnit cehii cu polonezii, da. Și îi nebunise că ei, polonezii, vreau acțiune, erau conduși de Curon, știi? Vreau acțiune, vreau acum să facem, să amizdat, să facem, să organizăm greve comune, chestii, nu știu. Și Havel le răspundea din Patočka și din Heidegger. Dar asta era omul. Și totuși forța lui transformatoare, impactul lui asupra istoriei a fost colosal. Uite așa cu Patočka și cu Heidegger. O ofensivă de șarm. De șarm, dar și de inteligență și nu uita, una din trăsăturile pe care le înșiră Mihnic acolo este determinare. Un om foarte determinat.